Probabil printre cele mai complicate lucruri este să evaluăm și să selectăm companiile în care urmează să investim. De aceea am creat acest playlist special pentru evaluarea companiilor și voi face câte un episod explicativ pentru fiecare termen pe care e nevoie să îl știm. Materialul de astăzi este despre PER-ul companiilor, adică Price to Earnings Ratio. Este un indicator financiar utilizat pentru a evalua valoarea unei companii în raport cu câștigurile sale. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Din ce localitate urmăriți acest episod și ce folosiți? Telefon, calculator, tabletă sau televizor? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. P/E ratio este unul dintre cei mai populari și utilizați indicatori de evaluare a acțiunilor și este calculat prin împărțirea prețului curent al acțiunii la câștigul pe acțiune. Se poate spune că raportul PE, Price to Earnings, poate fi interpretat ca fiind numărul de ani necesari pentru a recupera investiția inițială în acțiuni, presupunând că câștigurile rămân constante și sunt distribuite integral sub formă de dividende. Aceasta este o simplificare și trebuie luată în considerare cu anumite rezerve. Dacă o acțiune are un PE de 15, aceasta poate fi interpretată ca fiind necesar 15 ani pentru a recupera investiția inițială, presupunând că câștigurile rămân constante și sunt distribuite integral sub formă de dividende. De obicei, un PE ratio până la valoarea de 15 este considerat mic. De la 15 la 30 este considerat mediu și peste 30 este considerat mare. Un PE mare poate indica faptul că investitorii se așteaptă la o creștere viitoare semnificativă a câștigurilor companiei. De asemenea, poate sugera că acțiunile sunt supraevaluate. Un PE mic poate indica faptul că acțiunile sunt subevaluate sau că investitorii au așteptări scăzute privind creșterea viitoare a câștigurilor. Se poate face o clasificare a companiilor în funcție de PE. Companii cu PE ridicat sunt companii de creștere. Acestea sunt companii care se așteaptă să aibă o creștere rapidă a câștigurilor în viitor. Exemple includ companiile din sectorul tehnologic sau alte industrii emergente. Uneori, un PE ridicat poate indica faptul că acțiunile sunt supraevaluate în raport cu câștigurile actuale. Companii cu PE scăzut sunt de obicei companii de valoare care sunt considerate subevaluate în raport cu câștigurile lor actuale. Investitorii pot vedea aceste companii ca oportunități de investiție, însă pot fi și companii în dificultate. Un PE scăzut poate indica de asemenea că investitorii au așteptări scăzute privind creșterea viitoare a câștigurilor, posibil din cauza problemelor financiare sau operaționale. PE poate fi de două feluri: trailing PE, calculat folosind câștigurile din ultimele 12 luni, și forward PE, calculat folosind estimările de câștiguri pentru următoarele 12 luni. Haideți să vedem cum se utilizează PE în analiza comparativă. PE-ul unei companii este adesea comparat cu media industriei pentru a evalua dacă acțiunile sunt supraevaluate sau subevaluate. De asemenea, se face o comparație și cu companii similare. Investitorii compară PE-ul unei companii cu cel al altor companii similare pentru a obține o perspectivă asupra evaluării relative. Acum să vedem ce limitări are PE ratio. PE nu reflectă întotdeauna potențialul de creștere viitoare al unei companii. Price to Earnings poate varia semnificativ între diferite industrii, ceea ce face dificilă compararea directă. O altă potențială problemă este că evenimentele excepționale sau câștigurile unice pot distorsiona PE-ul. Este esențial să interpretăm PE ratio în contextul industriei din care face parte compania. Companiile din industrii cu creștere rapidă tind să aibă PE ratio mai ridicat decât cele din industrii mature datorită potențialului lor de creștere mai mare.
Deși raportul PI poate oferi o perspectivă simplificată asupra numărului de ani necesari pentru a recupera investiția inițială, această interpretare trebuie utilizată cu prudență și în contextul altor factori și indicatori financiari. Este important să se ia în considerare creșterea câștigurilor, politica de dividende, riscul și volatilitatea, precum și condițiile economice generale, pentru a obține o imagine completă și precisă a valorii unei investiții. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am înființat un grup de Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Apăsați butonul de like dacă apreciați timpul investit de mine pentru a face acest episod și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să vă înscrieți în baza de date pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este EPS-ul și cum putem compara companiile pe care dorim să le adăugăm în portofoliu.